Bună seara și bine ați venit alături de noi la o altă emisiune a podcastului La o cafea cu Familia Media. În această seară îl avem invitat pe domnul profesor Doru Căstăian, profesor la Liceul de Artă. Bună seara, domnul profesor! Bună seara, Alexa! De obicei nu fac prezentări, dar vreau să spun că domnul profesor Căstăian a fost și mie profesor și multe din lucrurile pe care le știu astăzi ca profesor le știu datorită acestui tot. Spuneți-ne ceva despre dumneavoastră. Ceva, orice. Orice? Orice. Păi, ce să spun, Alexandra? Sunt tot cum mă știi, sau cel puțin așa îmi place să cred. Sigur, ceva mai gras, ceva mai grisonant, dar principiul sunt tot omul ăla, pasionat de carte în aproape toate sensurile cuvântului, îmi place și să învăț pe alții și să învăț de la alții și să le citesc. Pasionat de pescuit, acum 10-15 ani când era eleva mea, și încerc să trec cu bine prin lumea asta complicată în care trăim cu toți. Perfect. Am o provocare pentru dumneavoastră. Am pe masă două plicuri cu 15 întrebări din partea profesorilor și 15 întrebări din partea elevilor și dumneavoastră va trebui să alegeți unul din cele două plicuri. Recunosc că până ai pronunțat cuvântul întrebări am avut ușoare emoții, știi? Adică mi-ai vorbit de niște plicuri care au 15 și recunosc că atunci n-am auzit despre întrebări, m-am liniștit. Păi, am să aleg plicul întrebărilor de la elevi, nu că profii n-ar fi în stare să pună întrebări interesante, pentru că uneori sunt. Mă rog, n-am să dezvolt subiectul, dar recunosc că azi mi se pare mai interesant a vedea întrebările copiilor. Elevii v-au cunoscut pe dumneavoastră prin media. Au văzut interviuri și așa mai departe. Și sunt întrebări autentice, sunt real curiozitățile lor legate despre părerea dumneavoastră. Prima întrebare. Ce reprezintă elevii pentru dumneavoastră? Vrei să mă așez mai bine. Elevii, pentru mine, nu știu cum să răspund ca să nu dau răspunsului o notă kitsch și o notă grandiloquentă și plictisitoare până la urmă, dar realmente și fără niciun fel de enfază și de exagerare inutilă, elevii chiar sunt pentru mine ceea ce dă sens meseriei, este alminte deloc ușoară. Sigur, când spun că elevii sunt cel mai important lucru dintr-o școală, care mie mi se pare un lucru de domeniul evidenței și probabil că tot jargonul acesta al învățământului centrat pe elev, la un nivel profund, nu vrea să spună altceva decât că școala este sau ar trebui să fie un loc pentru elevi. Sigur că a spune că elevii sunt oamenii cei mai importanti dintr-o școală, cei care sunt pentru mine, până la urmă, sursa de sens și de bucurie în meseria asta, nu înseamnă a afirma că elevii sunt întotdeauna exact ceea ce trebuie să fie sau că este foarte facil să lucrezi cu ei sau că nu te simți uneori nedreptățit în raport cu ei. Însă nu pot să nu observ și faptul că în meseria asta există în mod formal o asimetrie poate existențială între profesor și elevi, iar profesorul este cel chemat să aducă cu el și răbdarea și tactul, pentru că până la urmă elevii atunci când greșesc au o scuză. Noi avem ceva mai puțin. Dacă nu v-ar fi plăcut să fiți profesor, ce altă meserie ați fi ales? Da, asta e o întrebare bună, mai ales că în ultima vreme este, să spun, e un curent foarte des întâlnit, foarte frecvent, acela de a-i sfătui pe tineri să-și urmeze pasiunile și să meargă către lucrurile care îi pasionează. Ori, în general, când mi se pune întrebarea asta, mi-a mai fost pusă atât de elevi cât și de adulți până acum.
Recunosc că de foarte multe ori adulții se așteaptă să le spui o poveste despre vocație și despre cum ai fost pasionat încă din fașă de ideea de a fi profesor și ți-ai urmat-o cu cerbicie până când ai reușit să o pui în practică. De fapt, lucrurile nu stau chiar așa. Prima mea meserie, după ce am revenit din facultate, a fost aceea de reporter de presă, în special de reporter de televiziune, deși am lucrat pentru perioade foarte scurte și la ziare înscrise. Însă, și cred până în ziua de azi că dacă aș fi întâlnit un mediu serios, un mediu care să respecte până la urmă tinerii aflați la început de drum în zona asta, probabil că aș fi făcut presă și în momentul de față, pentru că vreau să spun că mi-a plăcut foarte mult. Deși, mă rog, eu primeam, ca reporter de teren, eu primeam sarcinile cele mai plictisitoare. Mă trimiteau pe la conferințe de presă politice, pe la lansări de carte și așa mai departe, în timp ce colegii mei aveau parte de tot soiul de aventuri, intervenții, armate, accidente și așa mai departe. Însă mi-a plăcut foarte mult și motivul pentru care n-am continuat a fost efectiv acela al neseriozității angajatorilor, care nu ne plăteau, care se așteptau să scriem la comandă, care făceau tot soiul de lucruri care au stricat, din păcate, bucuria asta de a lucra în presă. Și atunci m-am îndreptat către profesorat, fără să știu foarte bine cu ce se mănâncă și având doar un vag sentiment că ar putea fi un lucru foarte. Și așa s-a întâmplat. Nu m-am dus acolo direct pasionat, nu m-am dus urmându-mi o pasiune, ci m-am dus mai degrabă deschis și cu o dorință de a fi ceea ce trebuie, de a-mi face datoria. Ăsta e spiritul în care am fost crescut de părinții mei. Pasiunea a venit mai târziu, pe măsură ce am întâlnit dificultăți, pe măsură ce iluziile care intri în sistem se spulberă, pe măsură ce începi să vezi atât lucrurile minunate care vin de regulă dinspre copii, dar și gravele disfuncții și gravele probleme din sistem, pe măsură ce mi-am dat seama că nu e deloc atât de ușor să înveți pe cineva ceva, am început să mă pasionez de o meserie care am ridicat o sută de dificultăți de fapt. Și cred până în ziua de azi că sfatul corect pentru un tânăr este să identifice oportunitățile, să își asculte cumva glasul interior care îi dă un thumbs up sau un thumbs down în funcție de experiențele anterioare și de cât de bine se cunoaște. Și să încerce să se pasioneze de lucrul pe care îl face. Așa că, Alexandra, n-am avut niciodată în minte o listă foarte clară de priorități, astfel încât să-ți spun acum, dacă nu m-aș fi făcut profesor, mi-ar fi plăcut să fiu. Mi-ar fi plăcut să fiu foarte multe lucruri. Cred că mi-ar fi plăcut să fiu cosmonaut, deși nu știu dacă aș fi trecut de probele fizice. Mi-ar fi plăcut să fiu fotbalist de performanță, cum a fost tatăl meu, care a fost sportiv de performanță la cel mai înalt nivel, inclusiv aici local. Bine, aici mama a avut grijă să nu iau pe calea asta. Trebuie să înveți, nu bați maidanele ca tai, că tu da, măcar unul în familia asta să fie serios. Și de-aia spun că mi-e greu să-ți spun ce ar fi venit ca următoarea opțiune. Ar fi fost probabil, sigur, există și anumite lucruri pe care știi că nu le poți face. Poate că m-ar fi pasionat palete, dar n-aș fi pierdut timp încercând să fac lucrul ăsta. Dar spectrul lucrurilor pe care chiar le poți face e destul de mare. Și probabil că mi-ar fi plăcut să fiu jurnalist, mi-ar fi plăcut să fiu sportiv, probabil că mi-ar fi plăcut să fiu om de știință, dacă cineva m-ar fi deprins cu ideea și cu evidența că matematica sau fizica pot fi și lucruri plăcute și interesante, nu doar quasi-traumele pe care le cunoaștem din școală. Urmează o întrebare. Bănuiesc că astea au fost cele ușoare. Exact. Okay. Încep cele grele. De-aia am lungit răspunsurile ca să fie mai puțin timp pentru cele grele. Pot provoca profesorii disconfort elevului? Doamne, sigur, bineînțeles. Bineînțeles, de fapt, relațiile dintre profesori și elevi,
ca orice tip de relații umane, pot acoperi tot spectrul de emoții. Sigur că un profesor poate provoca disconfort elevului și mulți profesori și fac ca o metodă de dresaj sau de forțare a învățării. Sigur, aici eu aș introduce câteva nuanțe. Cred că asta ar trebui, asta cred că mi-ar fi plăcut să fiu dacă n-aș fi fost profesor. Nuanța acolo. Om care vine cu nuanțe în răspunsuri. Nu orice disconfort e rău. Aș vrea ca lumea să înțeleagă lucrul ăsta. De fapt, există o formă de disconfort care e fertilă și care obligă cumva oamenii să iasă cu adevărat din zonele lor de confort și să se dezvolte, să crească. Tocmai de aceea am reacționat acum câteva zile pe rețelele de socializare la sfatul pe care un alminteri admirabil poet și prozator român, nu o să-i dau numele, îl dădea la Filip, la festivalul de la Iași, îl dădea elevilor spunând: faceți numai ce vă place, nu faceți nimic din obligație. Și sigur în aplauzele entuziaste ale oamenilor prezenți acolo, ori sfatul este, pedagogic vorbind, este profund greșit. A face numai ce îți place în un anumit moment e calea sigură să rămâi în șoarece într-o pușculiță care nu iese din spațiul lui de confort. Nu, uneori trebuie să ne expunem voluntar la dificultăți. Profesorul bun știe să creeze un disconfort moderat, care e de obicei cognitiv și intelectual, astfel încât să forțeze elevul să crească. Dar dacă te referi, sau tinerii se referă la disconfortul acela complet gratuit și stupid al elevului pe care îl jignești, pe care îl umilești, pe care îi arăți eventual că ești superior, Dumnezeule, orice ar însemna asta, atunci cu siguranță da, profesorii pot face asta, profesorii fac încă destul de des asta, din păcate, și tot din păcate nu răspund aproape niciodată, niciun pentru lucrurile. Cum este profesorul pe care îl poți contrazice? Oh, da. Expresia asta inventată de cei de la Recorder. Mă bucur că toată lumea a văzut filmulețul acela de 12-13 minute, nu parcă așa ceva are. Dar aș vrea să știți că, apropo de confort și disconfort, băieții de la Recorder m-au chinuit serios în ziua aia, adică am filmat vreo 3 sferturi de zi, o grămadă de cadre care n-au mai ajuns în varianta finală. Probabil știi cum se fac lucrurile astea. Și era vară, era extrem de cald când am semnat, ne-am filmat, ne-am dus pe faleză, ne-am plimbat, în fine, au ajuns puține cadre până la urmă din zestrea finală. Titlul sigur că a fost foarte inspirat, a fost un titlu fain, din multe puncte de vedere, de impact și așa mai departe. Intrigant. Exact, dar ceea ce lumea cred că trebuie să înțeleagă e că până la urmă titlul era o metaforă, sau mai bine zis o metonimie, care de fapt sugera că există și profesori care acceptă challenge-ul intelectual și acceptă provocările ca pe un mod al normalității în stările lor. Despre asta era vorba. Nu despre faptul că literalmente îi permiți unui elev să te contrazică. Pentru numele Lui Dumnezeu, dacă nu ești complet spălat pe creier și de partea asta mai tristă a catedrei, evident că permiți unui elev să te contrazică. Ba mai mult, eu cred că ar trebui să fie o sursă de nemaipomenite de bucurie și de satisfacție profesională că ai elevi capabili să facă lucrul ăsta. Și eventual să te închidă, eventual să spui, da, ai dreptate, trebuie să-i strângi mâna și data viitoare să știi mai mult. Însă, repet, e o figură de stil acolo, nu vorbim de faptul că eu aș fi singurul profesor din România care le dă voie elevilor să-l contrazică. Nu. Cred că sunt mulți asemenea profesori, știu că sunt, pentru că îi cunosc pe mulți dintre ei. Din păcate, încă nu suficient de mulți încât să devină regula și norma în sistem. Însă, pentru numele Lui Dumnezeu, în epoca asta în care cunoașterea e literalmente peste tot, în epoca asta în care există mai multe premize pentru spiritul critic, exportând să vii în fața elevilor să pretinzi că tu le știi pe toate și pe ei nu.
e din punctul meu de vedere o comitărie de altceva. Mie mi se pare o provocare atunci când un elev care este autodidact vine și îmi ridică tot felul de probleme. Cum am putea filma cu o cameră 8K, de exemplu, mi se pare provocator. Caută elevii un refugiu, un profesor, în loc să-și repare relația cu proprii părinți? Da, uneori da. Uneori da. E complicată triada asta, ca să nu zic de-a dreptul triunghiul ăsta aproape amoros, elev, părinte, profesor. Pentru că adevărul pur și dur și simplu este următorul. Elevii sunt copii sau tineri, sunt copii preadolescenți sau adolescenți, adică oameni care au nevoie, indiferent ce ar spune unele pseudo-teorii ale momentului, care pretind că te poți afla într-o relație de pură prietenie cu elevii. Elevii nu au nevoie de prieteni în primul rând, în profesori și în părinți. Pentru că prieteni au. Prieteni au și tu nu prea ești din filmul ăla, oricât de cool ai fi, oricât de tare ai fi tu la cei 30 sau 40 pe care avem noi, sau 50 poate părinții. Sigur că și noi și părinții putem fi prieteni într-o oarecare măsură cu tinerii, însă ar trebui să fim conștienți că nu prietenia este lucru fundamental, e primul lucru de care tinerii au nevoie în relația cu noi, ci dimpotrivă de o formă de autoritate, posibil informală, nu e musai să fie autoritatea cu apret și cu baston, dar ei au nevoie pentru modelarea lor și pentru a crește cum trebuie de niște repere. Și atunci, sigur că au tendința uneori să supraliciteze într-o direcție dacă nu găsești ce trebuie într-o altă direcție. Dacă tânărul respectiv simte nevoia consilierii unui adult, de exemplu, sau simte că l-ar ajuta să pună niște probleme pe tapet, iar acasă îi se refuză asta. De multe ori îi se refuză, alteori e și mai grav decât atât. Părinților le lipsește pur și simplu vocabularul și imaginarul pentru a înțelege pe bune problemele cu care vin tinerii spre ei. Și atunci, sigur că în momentul în care găsești proful ăla care pare în stare să asculte, te duci cu totul către el. Și viața asta de profesor cool și deschis către tineri e, într-adevăr, foarte ofertantă și îți oferă multă satisfacție, însă în același timp e și în energy drain, știi, cum ar spune în moldoveni. Te poate stoarce de energie, pentru că empatia nu e o treabă ușoară. Și a fi cu adevărat atent și empatic la problemele unui om nu e chiar o întreprindere simplă. Și ce să spun, ajungi uneori să obosești, ajungi uneori să ai și tu nevoie de un metru pătrat unde să fii eventual și cu problemele tale un pic, nu numai ale altora. Și dar, în general, în relațiile autentice cu copiii simt asta și respectă asta mult mai mult decât adulții. Încurajați elevii să spună tare și clar opiniile? Da. Asta chiar e o întrebare dificilă într-un oarecare sens. Pentru că, de fapt, cred că au existat, acum dacă stau să mă gândesc un pic, cred că au existat două etape în viața mea de profesor. În prima etapă, care încă, știu eu, se petrecea acum 5, 6, 7 ani, dacă am fi avut discuția asta acum 5 ani, probabil aș fi spus fără niciun fel de ezitare, da. Între timp, probabil că îmbătrânesc un pic, se nasc dragonii conservatorismului și în mine și am început să fiu un pic mai reținut în privința asta. Pentru că ce s-a schimbat între timp? Sigur, eu cred în continuare că oamenii care spun problemelor pe nume, oamenii care numesc cu subiect și predicat și eventual complement direct adevărul, rămân esențial într-un grup social. Tocmai pentru a nu ne permite să ne cufundăm cu toții în ipocrizie și în minciună. Pe de altă parte, în prima etapă a vieții mele de profesor aveam o viziune
aproape romantică în sensul curentului cultural despre chestiunea asta. Credeam că e o chestie perfect lăudabilă și de dorit în orice situație. Această paresia, îi spuneau grecii antici. Grecii aveau un cuvânt foarte frumos, paresiastes, pentru oamenii care spuneau tot timpul adevărul. Socrate, de exemplu, era considerat un paresiastes, adică un tip care le spune pe bune cum stau lucrurile, indiferent cât de deranjant e asta. Poate că nu știi, deși tu sigur știi, dar o spun pentru privitorii noștri, Socrate a fost condamnat la moarte, deci cam așa sfârșesc paresiaștii, ca să spunem așa. Ori acum îmi dau seama că de fapt acesta e mai puțin un gest romantic și poetic și e mai degrabă un gest politic. E un gest care are întotdeauna costuri politice, chiar dacă vorbim de politica unui grup școlar, nu neapărat de politica unei națiuni. Cu alte cuvinte, paresiaștii, oamenii care spun lucrurilor pe nume, sunt oameni care își asumă tăcerea celorlalți. Sunt oameni care pun o povară pe ei. Și de-aia n-aș mai da acum sfatul de a spune mereu adevărul, ci mai degrabă de a trăi cumva în spiritul adevărului, dar de a calcula strategic când e momentul și când ești în stare să spui cu adevărat lucrurilor pe nume. Uite, știu că mă lungesc și încerc să fiu cât mai concis ca să acoperim cât mai multe întrebări, însă m-a impresionat la un moment dat un articol apărut în Dilema Veche, îmi pare rău că nu mai amintesc acum cine l-a scris, dar articolul este absolut remarcabil, cred că Maria Iordan, dar nu bag mâna în foc, în care era interpretat Cercul Poeților Dispăruți. Cu siguranță știți filmul și tu și cei tineri care te ajută. În Cercul Poeților Dispăruți există modelul acela al profesorului super cool, care e jucat magistral de Robin Williams, care ajunge într-o școală clasicistă, o școală foarte riguroasă, foarte disciplinată și intră exact cu acest spirit romantic al, cum să spun, paresiei, al veracității, al autenticității existențiale și intelectuale. Până în ziua de azi, filmul a fost citit în cheia asta și azi e folosit foarte des pe la atelierele de dezvoltare personală și așa mai departe. În schimb, în articolul ăsta, citindu-l, am avut o intuiție teribilă. De fapt, ce se întâmplă cu tinerii pe care profesorii instigă să fie să trăiască în felul ăsta? Păi, unul dintre ei ajunge să moară. Mulți dintre ei riscă exmatricularea. Cu alte cuvinte, e filmul care, departe de a fi o odă cântată spiritului romantic, este mai degrabă un film care, ca mai toate filmele bune, pune o problemă abisală. Ok, poți să faci asta, dar ai grijă că există un cost care poate ajunge până la propria ta anihilare. Și atunci tu, ca prof, trebuie să spui întrebarea asta. E mișto să te duci la elevi și să-i spui, zi băi, tot ce ai pe inimă, dă cu ei de pământ și să pleci la tine acasă, în comoditatea statutului tău și a condiției tale materiale. Din ce copilul ăla s-ar putea să aibă costuri care se întindă pe toată perioada școlii. Deci e o problemă mai complicată decât pare la prima vedere. Dar în principiu, da, e important să rămână drept și cred că și vertical și cred că se poate. Eu îi încurajez să spun adevărul, dar diplomat. Da, e un... Da. Mi se pare că contează foarte mult cum spui adevărul. Sigur. Credeți că sistemul de învățământ este învechit? În anumite privințe, da, cu siguranță. În altele s-au mai făcut progrese și simplu fapt că noi filmăm podcastul ăsta acum într-o instituție școlară mi-arată că niște lucruri s-au mai schimbat. Adică există evoluție. Există evoluție, mai ales când există oameni ca tine dispuși să intre în sistem, pentru că de obicei oamenii ca tine fug de sistem tocmai din cauza, sechelelor și problemelor cronice de tot felul. Dar iată că se poate și iată că atunci când oameni tineri vin în sistem și au idei faine, capătă și sprijinul
conducerii în multe școli. Deci n-aș dramatiza. Sunt și chestiuni unde, în mod clar, s-au făcut progrese și unde ceva de genul ăsta ar fi fost, cred, neconceput acum 10-15 ani. Pe de altă parte, da, există evident și lucruri care mai zic o dată, din păcate se fac exact ca acum 30 de ani și nu mai e cazul. Multe dintre ele nu sunt foarte evidente, poate pentru ochiul neantrenat sau străin lumii școlii, dar locul unde eu văd cea mai mare rezistență la schimbare este chiar la nivelul didacticii, că la nivelul acțiunilor efective care se desfășoară în sălile de clasă. Acolo, din păcate, de foarte multe ori mergem pe niște scheme care nu mai au cum să fie funcționale pentru generația actuală, dar are anumite particularități descoperite și răzdescoperite de studii în ultimii ani. De ce nu încearcă profesorii să schimbe ceva la sistemul de învățământ, iar dacă încearcă, de ce sunt opriți? Da, iarăși sunt foarte plăcut surprins de calitatea întrebărilor. Iată, se confirmă ce răspundeam la prima întrebare, că ai cu cine, avem cu cine, e important să o onorăm. Chiar avem cu cine, da. Da. Păi, haideți să încerc să răspund și aici cât de analitic și de nuanțat. Sunt unii profesori care încearcă să schimbe. Iarăși, generalizările sunt înșelătoare. Există în momentul de față comunități profesionale care adună profesori care chiar încearcă să schimbe lucrurile. Că vorbim despre, nu știu, Aspire Teachers, că vorbim despre Teach for Romania, care e un proiect foarte interesant la care partener e și Ministerul Educației, ceea ce e un lucru bun. Că vorbim de merită, că vorbim de supertici, că vorbim pur și simplu de oameni care fac lucrurile altfel, deși poate nu sunt afiliați niciuna dintre aceste organizații. Există profesori care știu că lucrurile trebuie reformate profund și care merg în direcția aceea. De ce impactul lor? Și sigur, impactul lor există. Iarăși vin și spun, avem, iată, școli care încep să arate modern, inclusiv din punct de vedere al practicilor didactice. Pe de altă parte, impresia generală pe care o lasă sistemul este într-adevăr de înțepenire și de incapacitate de schimbare sistemică. Ori asta se întâmplă din mai multe motive. Am zis, da, există profesori care încearcă să schimbe, tot eu vin și spun, din păcate ei reprezintă o avangardă subțire, un soi de poșghiță, o atmosferă așa, pe o planetă bătrână. Și aș spune că, nu știu, estimez eu cam 3 din 4 profesori sunt mai degrabă în partea conservatoare și nefientă la schimbare a corpului profesoral. De ce rezistența aceasta? Sunt extrem de multe motive. Răspunsul nu este simplu. Sunt foarte multe motive. Unele țin de psihologia noastră individuală. Da, este o lume pe dos, da, este o lume în care sunt foarte multe probleme, dar măcar e o lume pe care o cunosc, în care am învățat să navighez, în care am învățat să mă descurc. Și atunci e mai bine să nu stricăm nimic din actuala stare de lucruri. Experiența românilor, cred, în ultimii 50-60 de ani a fost tot timpul asta. De câte ori schimbăm ceva, facem mai rău. Și atunci e bine să lăsăm lucrurile așa. Sigur, de ce să nu spunem, uite, o să am momentul meu de parestezie, da? Și o să spun adevărul, de ce să nu spunem, există și foarte mulți oameni care profită de starea actuală de lucruri. Avem un întreg sistem de meditații în care se plimbă sume uriașe de bani. Am făcut și eu meditații cu ani în urmă, nu mai fac de mulți ani, mai exact din momentul în care am înțeles că nu e o întreprindere nobilă asta, ci e de fapt e o formă a imoralității și ăla a fost momentul în care am zis, ok, n-am să mai fac asta. Îmi place să le zic câteodată părinților care vin și întreabă, da, o pregătire nu facem și noi. Și le spun, doamnă sau domnule, pregătirile sunt ca fumatul, adică vă fac rău, costă mult și ar fi bine în principiu să le lăsați cât mai repede. Sigur, mă rog, e o discuție complicată asta. Revenind la întrebarea ta,
De ce nu se schimbă? Iată, ăsta este unul din motivele pentru care lucrurile nu se schimbă. Un alt motiv, cred că ține de faptul că sistemul, așa cum este, validat foarte mulți neprofesioniști. E un alt adevăr dureros. Nu contează cât de bun ești în clasă, nu contează ce reușești să faci în clasă, dacă reușești să fii un bun soldat al sistemului, să adunci, să îngroși dosare, să fii în toate comisiile, tu să centrezi, să dai capul și așa mai departe, la un moment dat hipermotricitatea asta în interiorul sistemului e recompensată. Ba cu grade, ba cu un job de inspector, ba cu un job de director, ba mai știu eu. Și atunci oamenii ăștia n-au pur și simplu niciun interes. Dar dincolo de ca sistemul să se schimbe, dar dincolo de factorii pe care eu i-am amintit acum, cred că problema cea mai nasoală, sper cuvântul, care îmi vine în cap, cea mai nașpa, cu putință, este faptul că, și aici oamenii cred că ar trebui să înțeleagă foarte bine, sistemele se schimbă, în primul rând, prin decizii de politică publică. Nu prin entuziasm, numai prin entuziasm. Sigur că e bine să intri entuziasm în clasă, sigur că e bine să faci lucrurile altfel. Dar în momentul în care elevul tău, pregătit cum trebuie, cu care ai atins competențele alea din programe, pe care tu știi că l-ai format așa cum trebuie, se duce la BAC și a 6, iar elevul ăla care a învățat 3 tipare presetate ale unor rezolvări a 10, acolo deja nu mai e o chestiune de politică sistemică. Cu alte cuvinte, un sistem e greu de reformat tocmai pentru că schimbările trebuie să vină din foarte multe direcții, dinspre elevi, dinspre profesori, dinspre părinți. Sunt schimbări culturale, sunt schimbări de mentalitate, sunt schimbări de practică sistemică, sunt schimbări de politici publice. Nu se poate. E ca atunci când încerci să aprinzi focul la un grătar. Dacă pui un chibrit timid într-un colț, nu vei porni un incendiu care să schimbe tot. De aceea sunt un ochi râd și cu unul plâng. Pe de o parte râd un ochi pentru că văd multe schimbări interesante în ultimii ani, care îmi dau oarecare speranță că se va ajunge la un tipping point așa, care să accelereze schimbarea. Pe de altă parte văd o inerție cumplită la nivel politic, la nivelul unde se iau deciziile. Cel mai bun exemplu e proiectul de lege în educație aflat în dezbatere publică, care trebuia să zguduie sistemul internelic și care de fapt nu m-a învățat așa, o să zguduie. Da, dar totuși există speranță și eu cred că fiecare profesor, dacă își face treaba bine și o face cu entuziasm și încercând să ajute viitoarele generații, eu cred că lucrurile se vor schimba. Eu nu pierd speranța. Nici nu trebuie. Dar speranța este un filozof britanic mai puțin cunoscut, dar foarte interesant, Terry Eagleton, care are o carte care se cheamă Speranță fără optimism. Și omul încearcă să explice că speranța și optimismul sunt două lucruri diferite. Optimismul e de multe ori irațional. Cred că va fi bine chiar dacă cred că o să-mi apară $1.000.000 în sufragerie. Sunt optimist. Speranța, în schimb, e întotdeauna perfect conștientă de dificultăți. Și pentru că ai pomenit de speranță, zic că primul pas pentru a nu fi o speranță irațională e să înțelegem de fapt unde suntem. De ce nu se oferă libertatea de a contrazice profesorul atunci când greșești? Întrucât e o întrebare provenită de la elevi, presupun că tinerii știu ce spun. Mai am și o întrebare în paranteză care clarifică. Și de ce se simt profesorii ofensați atunci când îi contrazicem? Da, se simt ofensați. Asta spun, fiind o întrebare care vine de la elevi, presupun că tinerii știu ce zic. Adică nu au visat azi noapte. Li se întâmplă lucrurile astea. Mie recunosc, mi-e destul de greu să înțeleg. Și mi-am pus și eu problema asta. Pentru că mie nu mi-a trecut vreodată prin cap, nu mi-a trecut realmente prin cap să nu-i permit un elev să mă contrazică sau să mă supăr dacă mă contrazice. Mi-aduc aminte una din primele lecții de economie, eram abia intrat în sistem, când pur și simplu am greșit o formulă. Da? Deci formula productivității de economie o greșisem. Am pus numărătorul în locul numitorului și invers. Puteam să o las așa,
crede-mă, nu era nimeni pe spate în clasa aia să rețină formula productivității marginale la economie. Cu siguranță, dacă o lăsam așa, n-ar fi observat mai nimeni. Iar dacă chiar ar fi observat cineva, aș fi putut spune, da, mi-a scăpat scuze. Dar nu, eu am fost cel care mi-am început următoarea oră spunând în lecția de data trecută, am făcut o greșeală. E acolo, vă rog să corectați, asta este. Cred că profesorii se simt uneori afectați și atacați cumva de atitudinea asta din un motiv destul de simplu. E vorba despre modelul cultural al profesorului. Pentru că nu suntem pur și simplu profesori și atât, ci de obicei rolul ăsta social, profesia asta vine cu un întreg imaginar, cu o anumită filozofie implicită, dar cât se poate de solidă, despre ce trebuie să fie de fapt un profesor. Ori din punctul meu de vedere, un profesor trebuie și poate să fie multe lucruri, inclusiv o autoritate spirituală și formală și informală, cum spuneam mai devreme. Pe de altă parte, în momentul în care te consideri o formă de autoritate, nu cred că trebuie să asumi că autoritatea înseamnă că ești infailibil. Pentru că, parafrazând un actor celebru, pe Woody Allen, am să zic că suntem mai aproape de prostia naturală decât de inteligența artificială. Adică, în fond, nu suntem Google, nu suntem vreun motor de căutare, vreo formă de viață extraterestră, suntem niște oameni care, evident, putem greși grav în anumite momente și care putem, mai ales când exprimăm păreri despre poziții complexe privind lumea și realitatea, există chiar mari șanse să avem o opinie greșită sau trunchiată. Încercați să-i faceți pe elevi să gândească singuri? Tot timpul. Păi, elevii, până la urmă, trebuie să ne întrebăm ce vrem noi de fapt de la școală. Pentru că uneori pierdem imaginea de ansamblu. Suntem singura specie de pe pământul ăsta care face școală. Puii umani sunt bebelușii, da? Nu să zic, sunt complet neajutorați. Asta nu se întâmplă la majoritatea speciilor. Puiul de pisică e neajutorat vreo 7 zile după naștere, după care câștigă rapid în autonomie și undeva la 2-3 luni e aproape perfect autonom. Noi oamenii, și știe cam tot ce îi trebuie în viața lui de pisică, da? Noi oamenii investim enorm de mult timp, bani, resurse instituționale și materiale pentru a educa oamenii. Din motive socio-antropologice pe care nu le-aș dezvolta acum, însă ideea este că cheltuim și investim atât de mult încât în general ar fi bine să nu dăm rateu. Și ar fi bine să ne întrebăm ce vrem noi de fapt să obținem de la omul ăla. Păi cred că ceea ce trebuie să dăm unui elev este autonomie. E foarte populară în vremurile noastre ideea că viitorul vine cu tot soiul de provocări, nu știm care vor fi joburile viitorului și în general există așa un spirit de baubau de ăsta, nori negri asupra viitorului. Și toată lumea scarbină în cap așa, ce ar trebui să facem, cum o să pregătim noi oamenii pentru un job care nu există. Răspunsul este foarte simplu, dându-i capacitate de gândire și de decizie autonomă care să se poată descurca în orice lume și în orice tip de viitor. Poate că viitorul va fi al grădinilor paradisiace pe tot întinsul pământului sau poate va fi un viitor apocaliptic, post-apocaliptic, nuclear. Nu pot să-l pregătesc, Alexandra, decât într-un singur fel. Ajutându-l să învețe să gândească. Ajutându-l să învețe să ia decizii complexe. Nu e deloc ușor, pentru că noi avem tot soiul de modalități și de strategii, s-ar putea să sune bizar ce spun, dar noi avem tot soiul de modalități și de strategii pentru a evita gândirea. Gândirea conștientă și critică e mâncătoare de resurse și de-aia avem nevoie tot soiul de shortcut. De-aia ne uităm repede la ce spune un influencer sau vedem repede ce părere are o autoritate în domeniu, pentru că nici n-am putea, practic,
să verificăm noi personal fiecare informație. Dar să gândim, da, asta am putea orice situație. Și sigur, răspunsul e da. De-aia îi încurajez. Și penultima întrebare, pentru că mai avem o surpriză. Mai avem și timp, nu? Adică da? am încercat să fiu concis. Asta e forma cea mai concisă a mea, nu există una mai... Fiind un podcast unde libertatea contează, avem și libertatea timpului. Profesorul pe care îl poți contrazice. Ați spus că elevul trebuie să știe unde este limita dintre real și imaginar. Dar profesorii știu? Am zis asta pentru că trebuie să știe. Da. Zâmbesc pentru că atunci când eram student, pot să zic rapid asta. Da. Eram student la Cluj, la filozofie, am avut șansa să văd o conferință a unei dintre cei mai mari filozofi ai lumii la momentul ăla, american, Richard Rorty, care din păcate a și murit la 2 ani după vizita aceea. Mă rog, sper că nu sunt legate cele două evenimente. Și căruia, într-o sală arhiplină la Facultatea de Filozofie, un student i-a pus o întrebare foarte documentată. Omul venise de acasă cu cărți, avea tot felul de semne. A durat vreo 10 minute numai să pună întrebarea, făcută din citate. Și la care Rorty s-a uitat așa la el și a spus: am zis așa ceva, nu cred că mai sunt de acord cu chestia asta. Cam așa își răspunde și eu nu știu dacă mai sunt de acord cu ideea că ar trebui să știe limita între real și imaginar. Acum, lăsând gluma deoparte, e util în general să știi limita între real și imaginar, indiferent că ești profesor sau că ești elev. Și ca să răspund direct întrebării curajoase, răspunsul e evident nu. Uneori, noi, profesorii, nu mai știm ce e pe bune și e real în momentul ăsta și ce anume e doar rodul imaginației noastre și eventual a dorinței noastre de ca lucrurile să stea altfel. Pentru că, din păcate, experiența neputinței e frecventă în sistemul nostru. Și nu știu dacă ai avut, fiind o profă tânără și la început de drum, nu știu dacă ai avut încă ocazia să simți cam cât de profundă e frustrarea câteodată și cât de indepasabile sunt limitele. Însă, una dintre căile prin care ne apărăm de ceea ce nu putem face și de experiența inexorabilului este imaginația. Și atunci, și sigur asta nu e așa poetic și drăguț cum pare, pentru că a fugi în imaginație, când de fapt unul din rolurile tale ca profesor este să deprinzi tânărul cu realitatea. Cum să spun, generează situația asta în care imaginarul ne e, hai să spun, și prieten, dar și inamic în anumite situații. Ultima provocare a seriei. Avem o ruletă. Aceste întrebări au fost alese... Sper că nu e rusească. Nu. Au fost alese din 51 de întrebări și am făcut o ruletă cu celelalte întrebări care au rămas. Okay. Și o să... Wow. Okay. Atitudinea profesorilor influențează atitudinea elevilor? Da. Răspunsul e simplu. Da, evident. Evident. Mai mult sau mai puțin conștient, atitudinea profesorilor influențează atitudinea elevilor. Și prin mimetism există, adică it goes both ways, ca să spun așa. O poate face și în bine, adică atitudinea pozitivă și constructivă influențează atitudinea elevilor, o poate face și în rău. Dar, cu siguranță, în ambele cazuri, răspunsul este da. De fapt, unul din lucrurile pe care uneori profesorii evită să le afle sau să le înțeleagă este că rolul nostru este absolut, nu știu cum să spun, cardinal, crucial în relația cu elevii noștri. Poate că lucrurile nu sunt evidente de la început, nu suntem Hristoși să provocăm convertiri spontane, dar cu siguranță
felul nostru de a face lucrurile, mai ales dacă elevul ajunge să te respecte și să te admire, este absolut fundamental. Iar asta nu e doar o părere a mea, nu e doar o prejudecată culturală. Există inclusiv cercetare sociometrică, există studii care arată că profesorii în toate modelele de măsurare și de verificare reprezintă unul dintre factorii critici ai performanței în școală. Sunt mulți, sunt sute de astfel de factori care au fost măsurați. Există tot soiul de indici de corelare. Cei care fac cercetare știu exact ce zic. Ei bine, rolul profesorului este fundamental. Și trebuie să înțelegem că atunci când ești profesor, ca probabil atunci când ești, nu știu, agenția ei sau lucrezi într-un anume sens nu mai ai viață strict privată. Nu o să te mai scarpini în nas pe stradă sau pentru că crede-mă, conform legilor lui Murphy, dacă este scarpini în nas pe stradă, ăla o să fie momentul în care să te întâlnești cu un elev sau cu un grup de elevi. Glumind un pic, aș spune că nici după tipe nu te mai uiți la fel ca înainte pe stradă și că în mod normal te uiți de jos în sus, așa, după o fată frumoasă. Acum o să te uiți de sus în jos ca să fii sigur că nu ți-e elev. Da, sigur, nu o să mai faci multe lucruri, pentru că nu ești profesor doar alea câteva ore. Ești profesor într-un câteva tot timpul. Degeaba te duci și predici unor elevi niște lucruri dacă tu le contrazici la primul colț de stradă. Degeaba le spui că trebuie să fie onești dacă te văd într-un spectacol disgrațios al, știu eu, lingușelii la 2 minute după ce ai ieșit din clasă și s-a întâmplat să te întâlnești cu un director și așa mai departe. Nu, trebuie să fii ceea ce predici și să ai grijă să nu predici nimic din ceea ce nu poți să fii. Sau dacă nu poți, măcar să admiți lucrul ăsta și să spui, băi, uite, mie nu prea mi este asta. Mi-ar plăcea ca voi să aveți curaj moral, eu nu prea reușesc, dar așa ar trebui să fie. Deci, da, din păcate și din fericire în același timp, atitudinea profesorului influențează masiv pe ce avem. Și trebuie să fim conștienți de faptul că noi ca profesori educăm caractere și suntem un model la... Da, dacă îmi dai voie, Alexandra, să mai zic două fraze, nu știu, ziceai că în podcast și putem să ne mai lungim un pic. Ar fi fost bine să-mi zici de la început asta, pentru că aș fi lungit mult mai mult. Am crezut că stăm cu cronometrul pornit undeva. Se întâmplă să citesc acum, sunt la ultimele pagini ale jurnalului Alexandrei Furman, da? Una dintre fetele care a supraviețuit incendiului de la Colectiv și care povestește, e o carte absolut incredibilă, atroce și necesară în același timp. În același timp o imagine fără niciun fel de pansament, ca să zic așa, realității românești din spitale și nu numai. E, după părerea mea, una dintre cărțile care o să rămână istorie în memoria noastră colectivă și o recomand absolut tuturor. Eu sper să o avem pe Alexandra și la Galați, poate la începutul anului viitor, ca să discutăm despre cartea asta. Cred că am pomenit cartea ei pentru că ceea ce te izbește într-adevăr la vasta majoritatea oamenilor pe care tinerii ăștia mari, arși, distruși pe zone masive din corp le întâlnesc în România, este exact asta, o lipsă abisală a caracterului. Și asta se întâmplă, sigur, găsim și exemple de eroism, oameni care prin caracterul lor și prin bunătatea lor au compensat pentru toată monstruozitatea din jur. Însă ei sunt mai degrabă excepții. Alexandra așa și numește oameni excepții. Pentru că regula este lipsa de caracter. Iar ăsta este unul dintre efectele unui sistem care de 30 de ani educă pentru BAC, pentru examene, pentru fugit din țară, pentru intrat la nu știu ce facultate și nu pentru caracter. Vedem asta peste tot, în faptul că se fraudează. Toată lumea, cred că de la clasa pregătitoare, dacă ar ști să scrie aia mici, ar copia ceva, de la clasa pregătitoare până la nivelul primului ministru, toată lumea copiază ceva în România. Pentru că nimeni nu se sesizează că e o problemă morală majoră. Asta.
Și de ce nu se sesizează? Unul dintre motive este asta. Că nu educăm pentru caracter, deși e fundamental să facem. Mi se pare important să educăm pentru caracter și atunci când învățăm copiii că e bine să învețe pentru BAC sau îi motivăm să ajungă la o facultate. Pentru că, nu știu dacă știți că noi am participat la Movie și am luat premiul pentru Fair Play. Am luat premiul onorific pentru Fair Play pentru că am vrut să cedăm cazarea celor care vin mai departe. După ce am terminat festivitatea de premiere, asta le-am spus copiilor, că în primul rând am luat premiul pentru umanitate, pentru caracter și prima dată trebuie să ai caracter ca să devii un bun profesionist. Ca să ajungi la facultatea pe care ți-o dorești sau să iei bacul cu notă mare, trebuie să ai caracter. Minunat, pentru că practic ceea ce ați făcut voi a fost să puneți lucrurile în ordinea firească a priorităților. Sigur, am considerat o normalitate. Sigur, eu nu spun aici, aș vrea să fiu bineînțeles, că dai dovadă de caracter dacă piși bacul eventual sau nu-ți iei examenele. Nu asta e ideea. Însă nebunia apare în momentul în care un examen, care sigur cu bune, cu rele, cu mize, fără mize, e totuși un examen. Nu e un transplant de rinichi, nu e vreo bombă nucleară, e un examen. Devine alfa și omega, devine scopul scopurilor care ghidează fiecare mică acțiune din sistem. Abia atunci avem de-a face cu o nebunie. Iar ceea ce îmi povestești tu e un exemplu de așezare a lucrurilor în ordinea corectă a priorităților. Pentru că, într-adevăr, și dacă ați fi pierdut premiul sau participarea, lecția cu care oamenii au rămas e o lecție fundamentală. Inclusiv că actul ăla de omenie, care nu va fi scris pe nicio diplomă, nu o să-ți dea nimeni diplomă. Mă rog, în cazul vostru chiar s-a dat. Dar în mod normal, în situațiile obișnuite de viață, nu îți dă nimeni diplomă că ai fost drăguț și că ai avut caracter. Dar chiar dacă asta va fi costat prezența la festival și premiile de acolo, cred că lecția asta a fost mai importantă. Da, despre asta e. Da, asta spuneam, că încerc să-i motivez pe elevi să-și atingă scopurile cu caracter și cu diplomație și să învețe la absolut toate materiile, chiar dacă ei consideră că unele materii nu îi ajută. Sigur. Iar atunci când scopurile lor intră în conflict, pentru că și asta se întâmplă, scopurile noastre sunt totdeauna coerente unele cu altele, ci uneori se canibalizează și se atacă unele pe altele. Să aleagă întotdeauna scopul de ordin superior, care e până la urmă scopul uman. Dând un exemplu, mă rog, sper să nu pară un exemplu lipsit de modestie, dar cumva așa am gândit de la bun început. E unul din lucrurile care nu s-au schimbat în felul în care gândesc. Și unul dintre costurile pe care eu, să zicem, ca prof le-am avut pentru dorința asta de a educa elevii la fel și cu aceeași bunăvoință și cu aceeași atenție, a fost faptul că nu m-am axat deloc pe învățământul de performanță. Nu am vrut să am olimpici, nu am vrut să pun premii pe... Iar asta m-a costat inclusiv bani, pentru că nu poți umple un dosar de gradație cu premii și așa mai departe. Însă, ba mai mult, întotdeauna le-am spus elevilor, băi, dacă vreți să mergeți la Olimpiadă, sigur, vă ajut, facem ce trebuie ca să ajungeți acolo. Dar nu e vreo obligație, nu vă așteptați să mă pot ocupa foarte mult de voi, pentru că nu mă pot ocupa. Și acum câțiva ani am avut o elevă, o fată foarte deșteaptă, a terminat între timp, care a ținut morții să meargă la Olimpiadă de Filozofie, unde a luat o notă destul de mică, 6 și ceva de genul ăsta. Ceea ce, după mine, nu e chiar o notă mică la Olimpiadă, dar ea a fost foarte afectată. Și ăla a fost momentul în care mi-am promis că voi renunța complet, inclusiv să-i trimit pe cei care vor la Olimpiadă. Pentru că nu vreau să creez suferință inutil. Și spun asta în contextul în care, chiar așa, ocupându-mă foarte puțin de elevi olimpici, am avut 2 eleve cu mențiuni la fazele naționale de filozofie. Georgiana Dibucu
ani în urmă și Teodor Arantea foarte recent. Dai voie să le zic și nu. Da, bineînțeles. Deci, e o chestiune de priorități. Nu e vorba că nu mi-ar plăcea să am premii la Olimpiadă, sau nu mi-ar plăcea să am elevi premianți cu care să mă pozez la ziar în pol. Dar sunt perfect conștient că elevii, munca aceea care s-ar concentra numai pe ei, s-ar dilua masiv în alte zone. E o chestiune de priorități, pur și simplu, așa cum spuneam înainte. Mulțumim foarte mult că ați acceptat invitația noastră. Și eu mulțumesc. M-am simțit foarte bine și îmi pare rău să te termin. Mă bucur mult. Sperăm și la o altă emisiune. Dacă fi vom sănătoși, sigur, cu mare drag. Mulțumim frumos. O seară minunată să aveți. Vă rog, apăsați butonul de subscribe. Iar dacă aveți întrebări, vă rog să le puneți în comentarii. Seară faină!